În centrul Oradiei se înalță mai multe biserici, una după alta. Orașul de pe malul Crișului și astăzi păstrează culoarea aparte care provine din conviețuirea maghiarilor și românilor. În cel mai însemnat oraș al Crișanei, întotdeauna fiind ceva firesc prezența mai multor culturi, limbi și confesiuni. Așa se face că Oradea este centru episcopal pentru catolici, greco-catolici și ortodoxi deopotrivă, dar în zilele noastre este și un important focar al baptiștilor din vestul României. Casa părintească a marelui mecena a culturii românești din secolul al XIX-lea, care a intrat în istorie prin fundația sa, Emanuel Gojdu, se află în imediata vecinătate a Bisericii cu Luna. Aceasta este o altă catedrală ortodoxă aflată în construcție chiar și în zilele noastre. Catedrala episcopală Învierea Domnului poartă și hramul Sfântului Andrei Șaguna. Primul mitropolit ortodox român al Ardealului a provenit dintr-o familie macedo-română din Mișcolț. Această lume s-a adunat pentru a-l vedea și asculta pe unul dintre cei mai îndrăgiți profesori de teologie, părintele Constantin Necula de la Sibiu, care la 14 februarie, la invitația Episcopiei Ortodoxe a Oradiei și a Asociației Părinți pentru Ora de Religie, a susținut conferința cu tema Familia, laboratorul educației. La început, părintele Necula ne-a vorbit despre Sfântul Andrei Șaguna. Eu cred că e unul dintre marii luminiști pozitive ai bisericii, un mare om de cultură, în primul rând, pentru că de la Mișcolț el pleacă la Karloviț și acolo predă mai departe culmea gramatica limbii române. Este un om cu a cărui formare ne mândrim, pentru că o face la Budapesta, dar o face foarte bine. Un arhimandrit luminat și un episcop și mai luminat, pentru ca să ajungă până la urmă primul mitropolit al românilor din Ardeal, atent la toate nuanțele care însemnau mitropolie. Noi nu trebuie să uităm nicio clipă că în Andrei Șaguna se unește cultura maghiară cu demnitatea austro-ungară și cu capacitatea românească de a lucra în astfel de situații. Din punctul meu de vedere, este unul dintre frumoasele creuzete care reprezintă ce a fost cândva Ardealul. Ani de zile am căutat pentru ce Nicolae Popovici, mitropolitul dumneavoastră martir, să vă gândiți bine la ce vă spun. Nicolae Popovici a scăpat ca prin urechile acului în câteva situații de prigoană socialist-comunistă. Apoi am aflat că cineva a avut grijă ca în centrul unui oraș, cred că se cheamă Oradea, niște reprezentanți ai partidului la putere în vremea aceea, mi-e teamă că și azi, au adus un tablou cu Andrei Șaguna într-o caleașcă, biciuind niște robi și pe Caterina Varga. Așa a ajuns Șaguna, primul anticomunist din istoria Ardealului, de altfel. Iar Popovici, mitropolitul sfânt, nu a suportat ca Andrei Șaguna să fie umilit. Undeva în catedrala orașului s-a ridicat și martori oculari, care au raportat după aceea securității, am văzut cu ochii mei raportările, a ținut cel mai tare mesaj de solidarizare în numele Bisericii a poporului român, apărându-l pe Șaguna. Dacă vă închipuiți că hramul catedralei acestea Andrei Șaguna este la întâmplare, vă spun că nu. Catedralele nu se nasc de pe pământ. Catedralele vin branduite din cer. Trebuie să ne comportăm ca Șaguna, ca să fim la înviere de neabătut. Părintele Constantin Necula este o vedetă adevărată. Este diferit de preoții cu care suntem obișnuiți. Îi place să spună despre sine că este un popă care a ieșit în stradă. Are 47 de ani, iar în viața sa s-a ocupat numai de probleme de care alții nici nu îndrăznesc să se apuce. A studiat în Franța și în Italia, ajută oameni de pe Maidan, dependenții de alcool și droguri, homosexuali și pe femeile rătăcite pe marginea drumurilor. Vizitează nu numai comunitățile din România, ci și pe cele din străinătate. Eu merg mult în Franța, unde există comunități din plin. În Italia, unde nu te aștepți, în Olanda, comunități de ortodoxi. Cred că e ceva care ține de bucuria asta de a fi ca om. Eu zic că ortodoxia e frumoasă, dacă știm să o trăim și știm să o dăruim celorlalți, e un dar. Ca și catolicismul, ca și cealaltă, dar ortodoxia are plenar sensul acesta de un mare dar dăruit oamenilor.
Deci eu m-am făcut preot pentru că mi-a displăcut total comportamentul unui preot pe care l-am cunoscut. Dar total. Total. Avea o mâna greblă se făcu. Cum intra în casă, la un moment dat a luat banii de lângă factura de gaz. Și a zis, da, de ce nu luați și factura? Poate vreți să ne ajutați să plătim gazul. Cum să iubești un om orgolios, un om neatent la ce spune? Păi, greșim! Doamne, numai asta... Uite aici. Mai bine urâți preoții când nu sunt pe măsura bisericii pe care trebuie să o iubiți. Dar nu vă rupeți de Hristos. Preoții nu primim salariul de la Hristos. De-aia ne comportăm ciudat câteodată. Dacă ne-ar da Hristos bănuțul, să vedeți evlavie la popi. Eu am fost crescut într-un Brașov extrem de riguros în ceea ce privește educația social-științifică, dar și extrem de liber. Mare parte dintre colegii mei mergeau la biserică. Eu am avut un tată extrem de atent la biserică. Mama e o femeie morală din calea afară, fără a fi o bisericoasă din calea afară. Bunica Maramureșanca, care a fost deportată la Budapesta timp de 2 ani și a muncit mult acolo, bunica venea tot timpul cu această imagine a omului liber, dar credincios. Șansa vieții a fost că pe scara mea la cartier a fost o doamnă, o vorbitoare de limbă maghiară, tanti Trasler, care întotdeauna avea grijă să-mi citească din Scriptură. Prima Biblie pe care am văzut-o în viața mea este una în limba maghiară. Amestecul ăsta te ajuta să rămâi credincios fără să fii un religios excesiv. De la mine din cartier, eu am avut un cartier fără duminică. Nu aveam nicio biserică în cartier. Prima biserică era la vreo 50 de minute de mers cu autobuzul. Dar toată apetența mi s-a descoperit mie ca ardelean încăpățânat și foarte orgolios pentru faptul că sunt ardelean, m-au convertit oltenii. Mergând vara la cumnatul meu la țară, acolo am cunoscut un preot tânăr, acolo am descoperit lectura din Scriptură. Deși prima lectură din Scriptură am avut-o în Maramureș, la o mătușă care era adventistă, și într-o noapte am citit Scriptura. Am dormit 3 zile, dar am venit cu altă limbă română la îndemână. Într-atât încât unul dintre profesorii mea din vremea aceea de limba română a întrebat-o pe mama ce a citit copilul ăsta în vară, că nu e ok. Adică era altă limbă română, eu am fost foarte încântat de lucrul ăsta, iar eu n-am încetat să mă încânt de teologie până azi. După 20 și ceva de ani de școală, simt că scala a început și că e loc de mai bine întotdeauna. Într-o relație, băiatul cu care sunt are multe lucruri care îmi plac, dar disprețuiește preoții. Băiat deștept. Băi, fată, asta nu e un motiv să nu-l iubești, da? Credința o are, dar nu vrea să audă de preot și biserică. Așa e. Încerc să am răbdare și să nu-l enervez cu acest subiect. Lasă-i mă pe pop și biserica, vezi de băiat. Du-te, ia-l, iubește-l, fă din el un om care să iubească preoții și biserica. Și nu e greu. Mamă, ăsta e bun de pop. Să-i spui că l-aștept la facultate la Sibiu. Mă simt extraordinar de așezat în slujirea asta. Mi-ar fi plăcut să fac, știu, am zis-o și în conferință, că mi-ar fi plăcut să fiu militar, să fiu jurnalist. Culmea că le fac pe toate. Sunt un ofițer sub armă până la urmă ca preot. Sunt jurnalist, că asta e a doua natură a lucrului meu. Sunt și profesor, cum mi-am dorit. Scriu cărți cu bucurie. Deci sunt extraordinar de bucuros de lucru pe că m-a ales Dumnezeu să fac asta. Vă rog frumos, cumpărați-le Biblii la copii și dați-le să citească. Adunați-vă în jurul Scripturii, creșteți-vă copiii în rugăciune, fără a crea din aceasta o obligație, ci în chip natural, bucuros și luminos. Pentru că, în primul rând, ca orice plantă care se dezvoltă, orice copil are nevoie de căldură și lumină, nu de batjocură, de împuiere de cap și de sufocare în false alimente care să credeți că îi sporesc. Lăsați-i să fie liberi în ceea ce privește mărturisirea lor de credință. Nu râdeți când spun trăznăi. Trăznăile lor de cele mai multe ori sunt mai bune decât ale preoților care nu știu ce predică. În mod cert, învățați-i să-și dezvolte capacitatea de a vorbi, de a fi supărați pe Dumnezeu, de a fi bucuroși de Dumnezeu, de a-L îmbrățișa pe Dumnezeu sau de a întoarce spatele. Dumneavoastră înși vă învățați să trăiți cu Dumnezeu. Cum ați reușit să vă apropiați așa de mult de tineret? Pentru că... N-am o soluție. Chiar îmi plac oamenii, mă simt foarte util
Și mă simt... Am fost totuși un secretar de UTC cu minte când eram în liceu. Tot timpul organizam câte ceva, câte o evadare năzbâtioasă. Aveam o altă cultură a comunicării pe care mi-au pasat-o în mare parte oamenii ăștia minunați care mi-au fost colegi de școală generală, de liceu, mulți dintre ei oameni luminați până astăzi. Și cred că din sănătatea asta, tata a fost un om extraordinar de sănătos duhovnicește, ca și mama. Și asta m-a ajutat foarte mult. Toată lumea că viitorul României, viitorul Ungariei, nu, copiii nu sunt viitorul, sunt prezentul. Și sunt prezentul veșnic al unei națiuni. Dacă ne creștem corect tinerii, cine și-ar fi gândit vreodată, de exemplu, am avut câteva tabere în jurul Sibiului cu copii de tineri de limbă maghiară, limbă română și limbă germană, descoperind împreună scriptura, descoperind lucrurile care ne leagă în Ardeal. Cine și-ar fi închipuit acum 40 de ani asta? Să știți că în ultima vreme mi s-a întâmplat să muncesc în câteva situații și să vă spun, împotriva gândului unei femei de a face avort nu stă decât Dumnezeu. Ceilalți suntem în plus. Eu nu am să ies niciodată pe stradă cu o pancardă anti-avort. Am să ies cu o pancardă, iubește-ți copiii. Nimeni nu poate judeca în locul familiei, nimeni nu poate interveni în locul familiei. Și să știți, ca preot cu dragoste vă spun asta, cu maximă dragoste. Eu însoțesc femeia indiferent de ce hotărâre ea. Ne-a făcut-o, Doamne miluiește. Nu o face, Doamne miluiește. Aș prefera să nu o facă, să zic și eu, Doamne miluiește. Doamne. Dar bine, nu? Când vine și îmi spune că a pătinit, îmi dau seama, bă, asta e. Acest mod de a trăi credința, de multe ori chiar vă conduce pe cărări nebătute. Uneori chiar n-am cărări, dar prin prăpăstii de cele mai multe ori. Nu e ușor, dar nici și imposibil. Dacă l-ai pe Hristos, nimic nu e imposibil. În general mă cam mișc pe limită, că n-am ce să fac. Niciun tânăr nu trăiește pe drumul mare. Noi trebuie să-i adunăm pe copii de unde sunt. Și când zic copii, zic și ca tine, și ca mine, și mai mari. Nu suntem atenți. Generația asta are o nevoie de prezență, nu de medieri false. Noi toți vorbim de mediere europeană, maghiară, română. Fii serios, Hristos e mediatorul, că El e singurul care poate uni într-atât încât să ne poată da viață. Ori când mergi cu Hristos, ești totdeauna pe... Aia e când m-am apucat de primele proiecte cu fetele care se ocupau cu lucruri nu tocmai curate sau cu alcoolicii, cum fac și acum. Toți m-au făcut tatăl bețivilor și al desfrânatelor. Și m-am gândit, bă, e o onoare, e o medalie. Hristos asta pentru ei a venit. N-a venit pentru falsă nacte și pentru a forma instituții adormite. Fac parte dintre puținii preoți la care vin mulți dintre LGBT-iști la spovedit. Și stăm foarte mult de vorbă. Eu am o cordialitate în plus. Am stat în spital lângă bolnavi care erau LGBT-iști. Am stat la înmormântări când le-au murit părinții. N-a făcut niciun fel de discrepanță în comportamentul meu și vreau să aveți convingerea că ce vă spun ca din fața Sfântului Altar. Sunt proiecte în care colaborez cu unii dintre ei. Nu cred că vreunul dintre ei s-a simțit jenat. Eu ca preot n-am voie să întorc spatele nimănui. Nu există păcat care să-l scoată pe preot din funcția lui de preot. Ce auziți la televizor sunt niște porcării, niște prostii. Eu, pentru mine, în momentul în care eu mi-am pus problema asupra vieții oamenilor acestora, a fost când ei au fost atacați. Și am stat lângă ei. Uite, ați văzut, pățesc eu de-astea. La mine totul e cu slash, rezist. Tot timpul sunt de partea asta la care sunt bătuți. Nu știu, așa eram și la fotbal. Ca națională României, cea mai comită națională din lume. Nu bate pe nimeni. Băieți cu minți. Așa și da. Și atunci am învățat de la ei un lucru foarte, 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 foarte important. În Hristos nu există om care să n-aibă nevoie de Hristos. Eu nu pot să le ofer proiecte, nu pot să le dau bani, nu le pot da salarii. Ce pot eu să-l dau este Hristos, care îi însoțește în încercarea lor de a-și găsi o cale în lume. Să știți că eu cele mai mari bucurii le-am avut când băieți care erau convinși, clar că sunt homosexuali, au venit să-mi prezinte viitoarea soție. Să știți. Și acum, 2 dintre ei mă ajută cel mai mult în pastorație. Dumnezeu să ne dea cât mai mulți păcătoși pocăiți decât pocăiți păcătoși. Fițoși de ăștia. Că să știți, între unul care are 4 muieri și crede că de partea lui e dreptatea și unul care nu reușește să-și găsească sexualitatea, îl prefer pe ăla care încă mai caută. O vreme am făcut psihologie, dar specializările mi le-am făcut mai atent în Franța și în Italia. După aceea am citit enorm, sunt mai autodidact pe limita aceasta și apoi ca psihoterapeut m-am format pentru psihoterapie anti-alcool și antidrog. Dar nu acolo a fost cheia. Cheia a fost că Dumnezeu mi-a îngăduit să am curaj, să recunosc când greșesc și să pun mâna pe carte de fiecare dată.
Dimineața, doamna învățătoare, foarte hireșă, se pune la catedră, copiii sunt atee. Uitați-vă bine, sunt normală, sunt foarte bun în cadrul didactic, părinții voștri s-au dat peste cap să fiți în clasa mea, dar eu sunt atee, sper să înțelegeți aceasta, știți, sunt atee. Copiii, sigur, marcați de prezența doamnei învățătoare, foarte încântați, doamne, tipă așa deschisă, și zice, tu ce ești? Ateu, bravo, tu ateu, ăla ateu. Georgica în ultima bancă acolo supărată, toate aia acolo, tu ce ești, fată? Eu sunt ortodoxă. Păi cum ești ortodoxă? Păi mama ortodoxă, tata ortodox și eu sunt ortodoxă. Păi ce bine, și dacă tactul ăla idiot și măta idiotă, tu ce erai? E atee. Mă bucur că am învățat de la fiecare câte ceva. Am învățat, de exemplu, de la Padova, unde am făcut un pic de școală. Am învățat ce înseamnă, de exemplu, să muncești în proiecte, în echipă. Am învățat de la franciscanii, de la romani, care sunt tip fabuloși și care acum sunt colegi cu mine la Città di Vita, una dintre marile reviste catolice de la Firența, ce înseamnă să ai un pic de ștaifă în ceea ce faci și atenția sporită. În aceeași vreme eu nu mă pot dezice că parte din mine trăiește pentru fiecare om care îmi trece pe dinaintea ochilor. Eu am maghiari care se spovedesc la mine, am germani care se spovedesc la mine, cu care mă sfătuiesc. Sunt prieten cu oameni de mare calitate. Unul dintre cei mai buni prieteni ai mei este șeful Inspecției Teritoriale a Muncii de aici, de la Sibiu, care este Sombot Folvi Francisc Török, deci n-ai nicio treabă, dar ne simțim bine, ne apreciem și eu personal cred că Hristos ne unește pe toți. Ce ar trebui să facă o femeie al cărui soț dorește să plece din căsnicie pentru altă femeie? Păi, se uită la el, deschide ușa și ce? Valea! Vă rog eu! Biserica ne îndeamnă să păstrăm familia integră, dar nu cu orice preț. Am avut foarte multe cazuri în terapie în care el venea spre seara, îi bătea pe toți, umplea cu muci toată casa, făcea pe el și cea femeie, mai reziști? Ce să fac, părinte? Vreau să aibă copiii tată. Păi ăla-i tată, bă? Mitocanul ăla-i tată, bă? Sau ghetul bărbatului, vedeam, plasele de la cameră, spăla vasă, curăța praf, Doamna era la vecină. Era din tripul pipașilor, papuașii cu fum în nări. Ăsta culca copii, spăla copii, zic, bă, ce faci, băi, frate? Păi ce să fac, părinte? Ușa, tată! Îi arăt spațiul larg al dezvoltării personale. Vezi, e o catedrală care nu are încă pictura terminată, dar oamenii au pictat-o cu zâmbetele astăzi. Chiar cred că în Hristos trebuie să fim destinși. Orice fel de crâncenare în numele Crucii lui Hristos ne omoară. Asta e un termen, ecumenismul, din nefericire pe cale de dispariție și de moarte. Cred că e vorba de bun simț. Trebuie să admiri în celălalt ce a dăruit Dumnezeu, să te folosești. Ce am zis și în conferință. Tot ne instigăm pe ungurii pe noi. Hai să ne admirăm, să punem mâna să facem bine și mai bine decât celălalt ceea ce face celălalt. Eu slujesc unui Dumnezeu foarte popular, care în Dumnezeu chiar tandru, gingaș, extrem de atent. Străbăteam acum un an, am mers la Celie, în Slovenia, și am străbătut cu trenul toată Ungaria, inclusiv până la Budapesta, am schimbat trenul și din gara cealaltă am plecat spre Celie. Și m-am uitat, doar nu vorbeam ungurește. Bine, știu să nu mor de foame dacă e nevoie, un chenir știu să cer. Dar mă uitam cu câtă dragoste ne-am strâns mâna și ne-am salutat cu... Adică, ce Dumnezeu frumos am dacă eu un prăpădit pot să-i fac pe oameni să se bucure de el. Și m-am uitat atâta respect și atâta dragoste, doar am străbătut vorba aceea, de la Sibiu până la Budapesta și apoi Ljubljana, să spunem. Deci oameni din toate popoarele acestea care cândva au fost zdrobite, cărora li s-a furat Dumnezeu și băgat în pușcărie, n-aveai cum să nu te bucuri de ei. Și mâinile alea calde date. Uite, un puști la un moment dat aproape de Budapesta, cu vreo 2 opriri înainte, ofrând el gogoașa să-mi vedeam, eu i-am dat un mărne. Asta e Hristos, restul sunt povești. Societatea românească, cum în general toate din țările foste socialiste, este măcinată de nenumărate probleme și contradicții. Pentru a găsi răspunsurile adecvate, oamenii au nevoie de ajutor. Fiind un formator de opinie, părintele Necula nu ezită a se pronunța în cele mai delicate chestiuni, cum a fost tragedia de la Clubul Colectiv sau cele mai mari demonstrații din România postcomunistă. Singura instituție care și-a reconvertit comunicarea în România după momentul colectiv e biserica.
Îmi pare rău să o spun. Îmi pare rău să o spun. Aș fi vrut partidele politice să înțeleagă cât am înțeles noi ca biserică din drama de la Colectiv. Aș fi vrut Ministrul Sănătății să înțeleagă cât a înțeles prea fericitul Părinte Patriarh. Ca să știți, a fost la un pat să-și piardă sănătatea. Numai lumea ne judecă că nu avem suflet. Așa e, nu avem suflet pentru noi. Suntem slugi nemernice. Călcați-ne în picioare, așa ne mântuim. Autostradă să ne facem noi, că oricum cred că între Oradea și Cluj nu vede generația noastră. Eu cred că avem obligația, ca lideri de opinie, ca formatori de opinie, să ascultăm opiniile. Am spus-o direct la un radio de la Din România, am zis, mi-ar place liderii politici care își dau cu părerea despre ce se întâmplă în stradă, să meargă în stradă printre oameni, să-i asculte. Erau copii de bun simț, nu mi s-a întâmplat niciodată să fii într-o înghesuială uriașă. La Sibiu au mers 44.000 de oameni, 44.000 de oameni într-un oraș de 110.000 de oameni, să zicem, 11.000. Deci ăia 44.000 de oameni mergeau ca un singur cop și la un moment dat, dacă te atingea vreunul sau te... Vă rog să mă scuzați, dar nu pe mine, pentru toți era valabilă treaba. Unul n-avea apă, îi dădea apă celuilalt. Și nici unul n-am auzit înjurături. Am auzit, de exemplu, cea mai frumoasă dintre toate de acolo a fost legată de o Românie liberă, o dorință sinceră România liberă. Eu cred că putem spune Ungarie sinceră, nu o dorință sinceră Ungaria liberă. Liber nu poate fi decât în sinceritate. Ce cer oamenii politicienilor este ceea ce eu cer ca preot, îmi cer mie și le cer lor de fiecare dată să fie sinceri. Dumneavoastră știți că pentru mine cea mai mare rană în suflet la momentul colectiv, pe care nu cred că mi-am adresat total, decât cu un argument, și am să mi-l dau, a fost că în copiii aia care strigau pe stradă în biserică erau copii care au făcut ore de religie și care au fost împărtășit des. Sau rar, dar au fost. Știau ce cer bisericii. Știți? Și mi-a dat seama, Doamne, de fapt, n-a spălat pe mine. Deci m-am ofticat prima dată. Am zis, bă, ăștia chiar n-au priceput nimic, după mea seama. E perfect că ne strigă, ăsta e semn că nu i-am spălat pe creier, ci le-am dat sens. Că împărtășania te obligă să spui adevărul. Atunci a fost înjurată biserica dintr-o greșeală de comunicare, din punctul meu de vedere. Astăzi constat pe zi ce trece că oamenii ne strâng mâna uitându-se în ochii noștri. N-am pierdut meciul cu poporul cum au crezut unii. În continuare se învârt tot felul de anticlericalisme ieftine. Mie când e lumea anticlericală nu-mi displace pentru că mă pun la punct. Cei mai buni dușmani sunt aia care au dreptate. Dar noi nu putem face o pastorație karaoke. Ce spui tu să fac eu, ce spun eu ție tu să faci. Noi putem dialoga pe tema asta. Pentru mine colectiv a însemnat să regândesc pastorația la nivelul tinerilor care au nevoie de sinceritatea preoției. Pentru mine a fost foarte important. Fetița mea, băiatul meu au ieșit între oameni, au plâns împreună, am plâns împreună. Eu chiar cred că aveau cei de la Goodbye Gravity, aveau în engleză, nu știu eu engleză cât să zic, dar aveau cea că singura zi în care, nu, că ziua în care ai renunțat înseamnă că e ziua în care ai murit. Nu vreau să renunț, în numele lor nu avem voie să renunțăm. Slash-ul ăla este valabil pentru toate lucrurile pe care vrem să le facem corect. Poate că nu ne ies, nu ne vor ieși poate niciodată, dar am încercat și Dumnezeu iubește oamenii care sunt curajoși. Copiii ăștia au nevoie de noi în mijlocul lor. N-au nevoie de mesaje, ci de prezențe. Suntem obligați să, și dacă ne omoară, merită să mergem acolo. Dacă pe sângele nostru vor construi ceva ca atare, lucrul este ridicat la rang de sacrificiu corect. După ce am citit Dante Alighieri, pe mine m-a pus pe gânduri o spusă de la Dante, asta știți că nu e ortodox, dar e băiat de treabă. Dante Alighieri are o vorbă, zice, sunt unii oameni, nici raiul nu-i primește, nici iadul nu-i înghite. Căldiceii, piatra frecăței, așa. Că băieții ăștia care în timpul vieții s-au pus bine, știți, ca bătrâna care intra în biserică și pupa când pe Sfântul Gheorghe, când calul, când diavolul de sub cal. Da? Balaurul, pupa balaurul și o întreabă popa, băi, tantă, ce face ce de-i pupă ăsta? Părinte, nu știm unde ajungem niciodată. Da? Când a venit Marian Cosma în țară, a dus nu din Ungaria, străbătând, a ajuns la Sibiu, mi-am dat seama odată în plus ce forță poate să fie și că Mântuitorul are dreptate. Când îi spuneau la un moment dat cei doi care îl părâseră, mai bine să moară un om pentru popor. Tot timpul pentru câte un popor, cineva din când în când joacă rolul acesta lui Mesia care e ucis. Eu cred în continuare că există o echipă de handbal și cu una de fotbal. Nu-mi închipui raiul fără Pușcaș, clar. Vă mulțumesc pentru onoarea aceasta. Ca ardelean, e onoare întotdeauna să te apropii de cei care sunt împreună cu tine trăitori
ai unei istorii și a unui spațiu care merită trăit. Pe mine cel mai tare mă bucură când îmi scriu oamenii că îi fac să zâmbească. Ceilalți preoți îi fac să se roage, să bată metaniu, să mănânce colivă, să strigă lumânare, să schimbă uleiul. Tot o treaba lor. Treaba mea e să vă fac să râdeți, nu de râs. Știți? Uneori e nevoie de bufon la curtea regelui ca regele să nu strângă de gât pe ceilalți. Da? Bun. Deci, vă rog să vă căutați sensul pentru care merită să râdeți câteodată. Și dacă puteți râde de dumneavoastră, va fi perfect. Gata? Am început? Mulțumesc. Dacă te simți bine, așa să rămâi, da? Și vă dați să terminați de asta. Da, mă, micuțule, stai să-mi pun agenda de legitimația de serviciu. Cu tot dragul să rămână și două, că aș cerut una, vă dau două.